sunt Roxy Cinela și astăzi vă invit în bucătăria mea să facem împreună o varză dulce. Am aici varza, am tăiat-o deja, aici am o varză și jumătate. Am tăiat-o și mai mare și mai mică. Mai cum mi-a venit la mână, nu de alta, dar în curte la mine să bocăne, să muncește, mai ajut și eu și trebuie să meargă totul repede. Deci varză, ceapă, ardei căpiat, șunculiță făcută de noi aici și aici am avut o bucățică de ciolan afumat, presat, nu știu, ceva de la Filsam, după care noi suntem înnebuniți. Au produse foarte bune și eu numai de asta cumpăr. Și să trecem la treabă. Am pus o oală pe foc, am pus puțină, mai multă, dar asta e untură, tot făcută de noi. O lăsăm să se topească puțin, să dăm și pasta jos de aici, ca să meargă mai repede. După care vom începe să punem din ce am pregătit. Cât se face cărnița, respectiv șunca și guș ciolanul, voi pleca și sarea, varza cu puțină sare. Sunt bâlbuită, sunt obosită. Azi am avut o zi destul de grea, în sensul că am avut sărbare la școală și a fost destul de emoționant. Așa că, dacă mă mai bâlbâi, să știți de ce, să mă înțelegeți. Punem întâi șunculița, își va mai lăsa și ea grăsime. Voi da și focul mai mic. Am văzut să topească repede untura, așa că acum dau focul mai mic. Cum spuneam, până se face șunculița, voi freca. E spărată rău hota. Voi freca cu puțină sare, nu vreau să spun foarte multă, că este sărată și șunculița și ciolanul. În mod normal se pune sare de lămâie sau ceva de genul pe varză ca să se moaie mai bine, dar noi preferăm așa. Asta e o parte din varză, am avut 3 verze, dar n-am avut castra atât de mare. Așa că o voi face în mai multe părți. Așa. Asta o lăsăm să se moaie, ne mutăm la aragaz. Cât am frecat-o eu, asta s-a cam ars un pic, dar nu nimic să se moaie. Punem acum și ciolanul. Lăsăm așa un pic. Și ca să nu sară prea mult, eu pun acum și ceapa. Totuși dăm mai micuț. Când amestecăm și după aia dăm înapoi mai multe.
mai mărișor. Lăsăm așa câteva minute și revenim. Am lăsat ceapa și slăninuța un pic. Plășc cu niște ardei din congelator, că n-am ajuns să piață. Lăsăm și pe asta 2-3 minute ca să-și lase aroma și revenim. Și acum plășc varza, o parte de ea. Tot acum, pentru că am pus varza, nu toată, dar am pus destul de multă, voi pune puțină boia afumată. Și că asta e puțină. Nu pun apă pentru că varza își lasă foarte multă apă. Am dat și foc mai mic. Acum, dacă considerăm că ne intră toată odată, o punem toată odată. Dacă nu, punem pe parcurs. Cum să mai ne lasă un pic? Cum mai punem? Și un pic de piper. Nu e rânjit proastă, dar este super iute și tare. Mai dăm o mestecare, punem și restul de varză și o lăsăm în pace. Pun și restul de varză. Încă o mestecare, mermelim cea de jos, pun capacul și o las să se facă. După vreo 15-20 de minute mai ridic capacul, mă mai uit la ea, văd dacă mai are apă, dacă nu are. Înainte să-i pun capacul, tot din congelator, că așa cum am spus, nu am ajuns în piață, am spus niște, nu știu dacă se vede mâine, tije de mărar. Că mâncarea asta fără mărar e ca și cum n-ai face, mai bine nu faci, adică. Și fără să dau pe jos, dacă pot, mai bine facem așa. Este mărar pus acum vreo 2 săptămâni. Am avut mai mult și am zis de ce să-l arunc. Am făcut o mâncare de mărar, dacă vă uitați pe canal o găsiți rețeta, și restul l-am băgat la congel. Voi mai pune mărar, dar nu tije, când este gata. Voi mai pune și ceva roșii sau un pic de bulion, depinde ce găsesc prin casă.
Cum spuneam, acum capacul și o lăsăm să fiarbă. Dacă vreți să fiți siguri că nu se arde, sunteți liberi să puneți un pic de apă. Eu nu voi pune apă. Capac. Foc mai mic, că n-am nicio grabă, mă duc să mai bat un cui, două și eu. Și o lăsăm să fiarbă. După 30 de minute, așa arată vărzuca mea. Am gustat din ea, este gata. I-am mai pus doar puțină sare. I-am lăsat și un pic de zeamă. Acum, ce mai avem de făcut? Punem în farfurie și băgăm la masă. Sper să încercați rețeta, să-mi spuneți cum vi se pare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Roxy Cinela vă pupă! Pa! Să aveți poftă!